Bun, ăsta e adio. Băi, dar vezi că aici e încolțit? Da, mă, da. Frumos, elegant. Bă, oare mai pornește? Salutare și bine ați venit! Coasta mobilul e gata! Ce culoare e? Ce culoare e? O să-l vezi imediat, n-ai și tu răbdare. Haide, Dani, dă-i. E tot albastru, nu? Nu e altă nuanță. Da, altceva. Da, mă, altceva? Cred că ai greșit, Dani, mașina. Nu? Nu? Cum mă, că-mi place asta? O aduc pe aia bună. Bă, n-arată chiar extraordinar, dar... Da. A fost un pic pus de lucru la ea. A ajuns la băieții de la Buggy și au pregătit-o un pic. Avem un plan pentru upgrade-ul de... Mamă, e poveste foarte lungă. Pentru upgrade-ul de la centuri trebuie date jos acum și trimise la făcut. Centura, dacă nu e ținută dreaptă, Nu... are un mecanism care nu vrea să o strâng de aia. Bine, e posibil să fie și praf, mizerie, să fie intrat pe acolo, nu? Asta e una.
Ia uite de acolo. Capăt, nu? Știi ce, aici nu file stricate. Cred. Da, a fost mult ceva șurubul. Ia. Tampon nou, așa cum am zis. Ăsta la șuruburi acolo. Trebuie suport. Aveai cumva pe stoc un suport de distribuție? De 1.9? E stricat filetul aici înăuntru. Bun, ăsta e adio. Ăsta s-a desfăcut, l-ai auzit ca crânțele? Da. Am venit cu om pe departamentul de frâne. Vălică. Pregătit. Pare că e de luptă mai degrabă. Nu, e pregătit. Cosi, deci te apuci tu dacă e de... Da? Da. Și la sfârșit cu recondiționare, dar până la aia mai e o grămadă, curățat, făcut. Îi facem și le dăm și o culoare frumoasă. Și nu cred că se vor prinde din culoarea etrierilor ce culoare o să fie mașina. Eu zic că nu se prinde. Nici eu nu mă prind, dar încerc. Bine, tu nici nu știi ce culoare o să fie etrierii. Nu știu, nu. Astea sunt discurile și plăcuțele vechi. Aha. Îi zic lui Bogdan să le aducă pe alea mele să vedem dacă sunt bune. Hai că îi zic. Salut, Gati! Salut! Bă, îi trebuie niște discuri plăcuțe. Le aduc eu acum. Ce treci? Păi sunt pe autovid.ro și mă uit după jante și fii atent, dă-și tu o părere. 5 spițe duble. Astea mi se par interesante. Astea tot 5 spițe duble, dar mi se pare mișto nuanța, adică nu e nici silver, nu e nici negru. E altceva. Arată fița astea. Da. Mamă, ce decizie grea cu jantele. Ok, garnitura, sonda, Soteo. Nu am mai spus ce sonda. Aici e sonda de temperatură combustibil care e și aici. E niște arheolog. Da. I-am dat dus instalația. Hai să o luăm pe rând. Începem cu
Zero temperatură apă. Da, da. Mai apă platul de cafea. Vedeți? Vedeți? Da, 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 Se vede tot, da? Bravo! cu ochii închiși, cu ochii închiși. Bravo! Îmi dă senzor turație, nu mai merge. Bă, asta, da, e... Și te-a terminat. Pui senzor nou și te cu el. Da? Bună, știi că mufă de asta, știi de care trebuie? Cu puțin noroc? E nouă. Păi nu, mă, nu facem noi treabă. Deci chiar mufă de plăcuță de frână. Da. Doar trebuie să scoatem izolația să vedem culorile, poziționarea firelor, știi? Ia mă să vedem. Ia mă. Hai, ora, hai, hai. Mulțumesc! Mulțumesc! Tablaj. Wow! Original. Original se găsește. Trei bujii au ieșit la rece. A patra o vom scoate la cald. Trebuie băgat Virareș. Simeringul până trece de partea conică. Intrarea la silicon, la simering este conic. Imediat când se termină partea conică, vine partea dreaptă. Până acolo trebuie băgat la față. Deci nu contează cu ce îl bagi, contează să nu-l lovești, să nu-l deformezi și să te orientezi întotdeauna la partea cum e. Unele sunt la față, unele sunt cu con, depinde de model. Cam atât. Gata, simeringurile.
serios la casa lui. Om cu tragăr la cap. De ce face acolo? Ne trebuie și nouă niște preșuri de cauciuc noi pentru mașină, că sunt niște tigăi în mașină, le-ai văzut? Sunt alea de Dacia pătrate, adică e preș de ușă, nu e de casă. Uitați-ne. Așa și o tăviță de portbagaj. Și mă gândesc că pe autovit.ro în 824.586 am găsit, nu? 1542 de anunțuri de preșuri de cauciuc. O să avem un picuț de căutat printre ele. Dar găsim ceva, țiplă sigur. Da, ne trebuie ceva, totuși. Suportul motor are stricat filetul la prinderea la motor. Are stricat un filet. Suport după care vine tamponul? Da. Păi și nu putem să refacem filetul? Nu prea, că ține motorul și e aluminiu și... nu Serios? merge. Da. Păi asta Trebuie unul bun. e cam complicat de găsit, bălică, că vine doar original. Da. Bănuiam că... Păi și dacă îl găsim second în stare bună? Tare bună și cu șurubul care e stricat, e ok. Da. Bine. Deci, marca Volkswagen confirmă, s-au restrâns la 99.000. Tip, aici dăm click. Dezmembrare, confirmă. Băi, eu zic că în 3000 de anunțuri găsim ceva. Și la utilizare vehicul, piesă auto. 2992, vezi anunțuri. Bam! Golf 5, 1.9 TDI. Hai să vedem. Să vorbesc cu omul. Salut! Am văzut că Ia uite ce frumos arată el. Portocaliu aici. Adaptare în readaptare. Românească, bă, românească. Băieți deștepți. Ia, Mulțumesc! o dată. Ia și vasul de expansie. Ok. Vasul am mai văzut, am mai schimbat, dar alternatoare mai puțin. Vasul frumos, curat, alb. Dar asta ce aveam? Păi... Nu-i plăcea culoarea ăsta. Venea pe altă culoare? E modelul... Comandam pe albastru dacă era. Da, e modelul nou. Oh, Voluntari îl are 80 de lei. Deci nu pot să cred. Ai găsit? Da? Unde? 80 de lei în voluntari. Cum? Serios? ce mai pus piesa asta de aici, care era doar atâta, luptă. Aia! Bă, dar grele sunt bine de ele, bă. Aici e retrat. Dacă vreți, dacă vreți. Mi-a venit piesa mult dorită de la Parco Auto, în stare bună cu filetele. Asta e de pe autovid, am văzut-o. Da, cu suportul.
Punem alternatorul vechi momentan. Nu se potrivește, nu? Da, e de amperaj mai mare, avem nevoie. Vălica a fost înlocuit. Tudum. Avem pe Dragoș și Malin. Salut! Salut. Vălica a mai pus o baie nouă, schimbat-o pe aia veche, bușoni, am montat tragărul, se vede mai departe. Și mai sunt încă 4 șurubele de la folie. Folie am pus. Și încă 4 șurubele. 2 erau și au venit încă 2 acum azi. Ieri am avut băieții cu Bosch, azi avem băieții cu Febi. Și la băieții cu Febi se dă numai Febi. Și ne ocupăm de... Și vă ocupați de partea pe care stă mașina. Articulațiune, chestii să Deci o făcut. să schimbăm bucșe, pivoți, Bucșe, pivoți, bielete și capte de bară avem? Da? Da. Ok. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Plantații de leuștean cu... Am greu aici, tată. Tu ai parcelat aici, am înțeles, da. Am terenul aici. Băi, dar vezi că aici am colțit Da, mă, da. Frumos, elegant. Sfântul Andrei, de tot e... Bine, că am trecut timpul, dar... Cu plugușorul. E ceva mișto. Deci mie și Aici e ceapa de anul trecut. Fai, mă. I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Your old squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10 to 80, my save ones. Take to the top from the basement. New car. Și cu ocazia asta, care sunt toți oamenii care au mașină de vârsta ei, că dacă vin la serviciu să schimbe etrierii sau să recondiționeze sau să facă ceva, e posibil să trebuiască și treburile și să găsesc doar pe original și sunt destul de smart. Dar majoritatea trebuie schimbate și alea, că nu se desfac. Cu tot cu încălzire, cu orice s-ar face, se rup. Deci încă 2 piese. With the booyah, that's a flex. Not human, I am from another planet. Aici avem kiturile de reparație etir. Asta o trecem ca 9, una singură, pentru că se pune la care se potrivește. Ori 2. Și pe spate. 9. Ori 2. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Door number 7, East Bordeaux. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up.
Gheleta e strânsă, șurubul de aici la bascul e strânsă, ăsta e strâns, astea două sunt strânse, pivotul e strâns, aici e strâns. Mai am să-i pun șurubul de la planetară pe partea asta și să mai bag un șurub la casetă, care s-a rupt, nu mă întreba cum s-a rupt. Avea, când era, l-am strâns la mână și când am ajuns că la capăt, s-a rupt și după aia a ieșit la mână. Da, acum vin. Le mai verific o dată și ar trebui să o putem să lăsăm jos, să-i băgăm antigel și ulei și să dăm ok. Ia, încă una. Ia și un filtru de combustibil. Și un filtru de habitaclu. Ia și antigelul. Vreau să punem pahare mici să-mi dea așa câte o piesă. Ia. Încă una. Apă distilată. Să pune și asta. Să punem, să punem. Și dopul separat. Dop cu siguranță. Ia, încă unul. Alin s-a uitat să verifice că nu... N-ai încredere? Am, dar de obicei când se face distribuția, am să schimbă și radiatorul. Și intră o cantitate mai mică. Deci încă o sticlă de... Și ne dai și pe a treia? O să zice aici X2. X3, că sunt 3 de apă Și 2 de antigel. antigel. Și e posibil să mai avem nevoie. Hai să bun. Ce ai făcut acum? O să încercăm să pornim prima dată. De fapt, o să învârtim motorul fără să pornească pentru amorsarea pompei de ulei. Pentru că s-a dat baia jos și s-a scurs de acolo din sorb și așa. Bine, ea, având pornirea aia de 1,9 sfert, apucă să învârtă un pic fără. Bine, mașina ar fi mers normal, dar am zis să ne asigurăm că și ia ulei. Ia vezi aici. Asta de aici. Mai pierd ulei pe aici. Bine, ele mai și mănâncă, dar mai pierde pe aia. Dacă nu mănâncă, îl pierde. Aia e. Să facă cu el. Bucuria cu 1,9 asta. Ține relația strânsă, nu te lasă să te distanțezi față de el. Să verifici uleiul, să verifici antigelul, să vezi dacă mai pornește, mai vii cu ea la service. E frumos. Mie îmi place. Și ultimele două piese, astea cu noi, punem noi. Domnul Dragoș, unul ție și unul... Și unul la Alin. Posesor, nu? Aha. Da, aici am. Ia vezi cum se potrivește. Tână. Hai cu ce? Bă, dă vârti să vârt. Da, Da. Până la urmă am reușit să schimbăm la Caddy piese. Am găsit pe autovid.ro jantele, le-am comandat, dar o să le vedeți abia în episodul următor. Preșuri de cauciuc, tăviță de portbagaj și am găsit și suportul ăla de motor, de fapt suportul de la tamponul de motor second hand, într-o stare super bună, în voluntari, repede țaca-paca, e deja pe mașină, ceea ce ne-a ajutat că l-am găsit rapid și aproape. Faza mișto e că pe autovid.ro găsiți și piese noi și piese second hand. Puteți să intrați și pe site să le căutați, puteți să intrați și prin aplicația mobile. Acestea fiind spuse, mașina e aproape gata. De aici pleacă la colant, de la colant se întoarce înapoi la noi, o să punem volanul, o să punem centurile, mai avem o grămadă de chestii tari de făcut. Partea de modificare o să fie în episodul următor. Ne vedem data viitoare, pa, pa!